Bună seara și bine v-am regăsit, dragi urmăritori. Ați crezut că este un video mut? Nu. Acum am terminat construcția acestei răsanițe. De fapt, încă nu am terminat, mai avem o singură operațiune de făcut. Dar vreau să vă prezint această răsaniță pe care am construit-o în imaginele pe care tocmai le-ați văzut. Anul acesta am ales să-mi construiesc o răsaniță care să rămână construită pentru mine. Știți că eu produc răsaduri de legume și semăn foarte multe semințe pe timpul iernii. Încep în luna decembrie cu semănatul semințelor de legume, florilor și ce mai semăn eu pe acolo. Anul acesta am construit o răsadniță încălzită cu o rezistență controlată de un termostat. Rezistența și termostatul vi le-am prezentat în videoclipul anterior. Este vorba de o rezistență de 1000 de W. Am ales modelul coreean pentru că majoritatea comentariilor sunt că cele coreene consumă mult mai puțin decât cele bulgărești. Acum rămâne de văzut să văd ce se întâmplă. Cert este că cele coreene sunt un pic mai scumpe ca celelalte bulgărești. V-am arătat, ați văzut în imagini, exact cum am început această construcție. Eu am ales acest spațiu, în primul rând, pentru a economisi și a mări spațiul acoperit pe timpul iernii, care este foarte important. Această zonă, linia aceasta, este cea mai bună zonă din curtea mea. Vedeți, nu știu dacă se vede în imagini, probabil că acolo se vede că este mai întunecat. Dar să știți că dacă este lumină, este soarele pe cer, această zonă nu este umbrită deloc, pentru că soarele este undeva în dreapta mea aici, vine chiar în burta solarului și am lumină până în spate acolo. Deci această răsaniță nu mă încurcă cu absolut nimic. Vara, când soarele o să fie perpendicular pe solar, atunci este tocmai bine, pentru că știți că în această zonă țin butașii în prima parte de înrădăcinare, când trebuie să ținem într-o zonă umbrită. Deci la construcția acestei răsanițe am mai folosit scândură, după cum ați văzut, polistiren extrudat de 2 cm. Deci am ales să o izolez foarte bine, pentru că fiind suspendată ar lua frigul și de jos. Dacă era construită pe sol, remanența solului mă ajuta pe timpul nopții, în timpul iernii. Și din cauza că am construit-o la înălțime, tip masă, am folosit polistiren pentru izolare. Ați văzut că am pus și pe pereți acoperișul, adică agrilul pe care l-am folosit, vi l-am arătat, este agrilul pe care l-am folosit și la protecția dafinilor și lendilor pe care i-am la poartă. Este agrilul de 50 de grame pe metru pătrat. Am ales să pun acest agril pentru că este mult mai gros decât agrilul pe care îl foloseam până acum. Ați văzut, am pus 2 straturi de agril. Este foarte important să nu permitem căldurii să iasă din această răsadniță și peste acel agril am pus și o folie. Am construit-o foarte mică, de exemplu aici are 15 cm înalt, acolo are 30. Interior care s-a micșorat din cauza polistirenului, pentru că să fie un spațiu foarte mic de încălzit. Cu cât este mai mic spațiul, cu atât se încălzește mai repede. Rezistența, după cum ați văzut, am așezat-o foarte deasă. Vă spun că între spire eu am cumva între 4 și 4 cm jumătate. Nu mi-a ieșit foarte egal. Am împărțit eu, dar nu mi-a ieșit foarte egal. Acum este băgată în priză, am lăsat-o să funcționeze, să văd ce se întâmplă. O să mergem împreună să vedem termostatul din nou. Este conectat, am și sonda de temperatură conectată. Firele, în primul rând asta vreau să verific, să văd cât de tare se încălzesc firele. Dacă pot să țin mâna pe ele. Și uitați că țin mâna pe ele fără niciun fel de probleme. Deci înseamnă că temperatura la care se încălzește nu depășește 40 de grade Celsius. 40, maxim 45 de grade. Lucru care nu ne deranjează, nu există pericol de incident sau de, eu știu, de foc.
Șuruburile pe care le-am folosit în capete, după care am dat rezistența, cu ajutorul cărora am așezat rezistența în răsadniță, sunt șuruburi pe capătul cărora am dat cu bandă izolieră pentru a nu sfâșia firul, să nu rupă învelișul rezistenței, ca să nu avem, nu știu, să nu se scurcircuiteze, să nu dea la masă, în răsadniță. Vă dați seama că aici o să o dăm tot timpul și există pericol de electrocutare oricând, dacă avem firul atins. Firul sondei, de sonda de temperatură, după cum v-am spus și în videoclipul anterior, este destul de lung, uitați că ajunge dintr-un capăt până în altul. Am uitat să menționez că această răsadniță are 5,30 m cu 1 metru lățime, 1 metru la interior. Am ales aceste dimensiuni, în primul rând, din cauza stâlpilor, pentru că ați văzut, suportul este prins de stâlpii solarului. Rezistența are, ați văzut că am făcut o probă, m-am urcat eu pe un stâlp și m-a ținut. Vă dați seama că acum este distribuită greutatea pe toți stâlpii. Și la interior am 1 metru și 5 cm, ceva de genul între 1 metru și 1 metru și 5 cm, nu mi-a ieșit foarte în vinclu. Am ales această lățime, puteam să o fac un pic mai mare, dar am ales această lățime ca să îmi permită să circul pe această potecă fără să mă încurce și pentru că eu fac germinarea semințelor în mai multe tipuri de alveole și am măsurat cea mai mare alveolă, fiind alveola de 45 în care semăn castraveții, și m-am asigurat că îmi intră 3 alveole pe lățime. Deci îmi intră 3 alveole pe lățime, încă n-am socotit să văd câte îmi intră pe lungime, dar pe lungime nu mă deranjează, chiar dacă rămâne un spațiu acolo, nu mă încurcă cu absolut nimic. Anul acesta se pare că am scăpat de germinarea semințelor în casă. Știți că eu germinam semințele de legume în casă, după care trecerea din casă în solar era cu pierderi. Am avut pierderi foarte mari la un moment dat, pentru că nu le scoteam exact când trebuie, dar în felul acesta alveolele să rămână pe cald până germinează toate semințele, au și lumină, după care o să le mut în zona mai rece, adică jos în acest spat pe care probabil o să-l mai încălzesc cu acea aerotermă, vă aduceți aminte. Este imperial să scădem temperatura răsadurilor imediat după germinare. Ați văzut anul trecut răsadnița pe care am construit-o, am făcut-o cu 2 zone de temperatură. O zonă de germinare, unde aveam o temperatură de 22-23 de grade. De fapt, termostatul era în acea zonă și controlam temperatura de acolo. Și când acolo aveam 22-23 de grade, în partea cealaltă, în zona de repicare, spuneam eu, aveam în jur de 13-15 grade. Exact ce trebuie după germinare să scădem temperatura. Și treptat, pe măsură ce plantele cresc, trebuie scăzută și temperatura. Bun, haideți să mergem la termostat să vedem exact ce ne arată acolo și cum funcționează. Ce mai am eu de făcut la această răsadniță este să schimb această țeavă de lumină, că nu am rezistență, nu am găsit altceva astăzi ca să pot să termin, dar o să improvizez eu ceva care să-mi convină mie aici, să susțină foarte bine agrila. Ați văzut că manivela este din țeavă și trebuie să așez substrat în ea. Știți că trebuie să punem cel puțin, eu zic 5-6 cm de substrat. Numai așa putem să obținem o temperatură uniformă pe toată suprafața răsadniței. Și o să pun turbă simplă, deci nu pun nisip, nu pun pământ, nu pun absolut nimic. Pun turbă simplă, turbă de care am. De exemplu, chiar ieri mi-a venit turba Chichila, cu o întârziere foarte mare, dar a venit și probabil că o să-mi încape 2 saci de turbă aici și o să așez 5-6 cm de turbă pe toată suprafața. Videoclipul o să fac în continuu toată iarna la această răsadniță, să vă arăt temperaturile de germinare, plantele pe măsură ce răsar. Haideți să vedem termostatul.
Dar abia am reușit să fac un cadru cu termostatul pentru că nu reușeam să focalizez deloc. Vedeți, avem onul acela aprins, 16 grade înseamnă temperatura reală pe care o detectează sonda. Uite, sonda este la mine în mână. Temperatura setată este apăsăm acolo, vedeți, este de 20 de grade, pe care putem să o creștem în felul acesta sau să o scădem în felul acesta. Aceea este temperatura setată și asta este temperatura reală. Atâta timp cât onul acela este aprins și vedeți că are și jocul acesta de lumini, ca să zic așa, rezistența este în sarcină și când temperatura setată scade sub temperatura reală, o să mă duc cu ea la 15 grade, să vedem dacă mai funcționează. Vedeți, acum este oprit, a apărut off acolo. Dacă dăm mai sus, vedem dacă pornește la 16, nu, pornește la 17, nici la 17. Să vedem ce marjă de temperatură are. E cam mare această marjă. Dar deja a pornit. Ați văzut, la între 2 și 3 grade diferență ea pornește, lucru care este destul de bun. Este foarte bine să nu scadă temperatura mai mult de 3 grade sub răsaduri. Și acum funcționează, cablurile deja cred că s-au încălzit. Se lucrează foarte ușor cu acest termostat, după cum vedeți. Eu o să mai revin la această răsadniță, v-am zis, destul de des și o să vă mai dau informații despre diferența de temperatură la care pornește și la care se oprește, la câte grade se oprește. Dacă ea este setată la 20, chiar sunt curios să văd la cât oprește. Eu o să continui mâine cu turba. După cum vedeți, s-a întunecat. Nu știu dacă mai mă vedeți bine. Cam atât a fost cu această răsadniță. Eu consider că este construită foarte bine, am izolat-o foarte bine ca temperatura să crească mai repede și să se și mențină. Prin felul acesta mișoresc foarte mult și consumul de energie. Bineînțeles că și rezistența am pus-o un pic mai des decât era recomandată. Am văzut că ea este recomandată să avem distanța între spire începând de la 6 la 12 cm când ajungem spre mijlocul răsadniței. Eu am ales să fac distanțele între spire egale ca să am o temperatură constantă și egală pe toată suprafața. Și de aici iar o să câștig puțin energie pentru că fiind mai deasă o să ajungă repede la temperatură și bineînțeles că o să funcționeze o perioadă mai scurtă de timp. Eu vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și până data viitoare vă doresc numai bine.